Bună seara din nou. Uitați, dați-mi și mie un subscribe pentru că să fac și eu live. Mulțumesc, vă pup. Uitați alt cont și 38 de abonați avem. Dar pe ăsta la altul câți abonați avem? Mai mulți avem. Putem să facem direct live-ul. Intrați pe contul ăsta Aian Regele 2025 și vedeți acolo că am live-ul. Din nou am revenit. Uitați, să-mi dați mie subscribe. Încă unul. Da. Vă pup și vă mulțumim. Ăsta e gata. Ăsta e ultimul și gata cont care mai l-am. Uitați, 2 abonați. Să facem și noi, să mai creștem abonații. Vreo 1000, nu știu câți de abonați. Hai vă rog eu. Pa, pa, pupici!